Povestea Târgoveței din Bath face parte din povestirile din Canterbury de Geoffrey Chaucer, una dintre cele mai importante scrieri de început ale literaturii engleze. Fiecare capitol cuprinde două părți, un scurt prolog și povestea în sine. Povestea de astăzi are o notă distinctă și anume că prologul este mai lung decât povestea în sine. Când ultimul povestitor s-a ridicat ca să bea o gură de apă, a început a istorisi o femeie trecută de prima tinerețe, semeață la stat și îmbrăcată în haine curate. La început nu fură mulți care să o cinstească cu o privire, dar după ce rosti câteva vorbe, pelerinii se strânseră ciorchine în jurul și o priviră cu gura căscată. De la vârsta de 12 ani, 5 bărbați am ținut, începu ea să-și depene amintirile. De 5 ori am fost mireasă și nu mă plâng. Unde în scriptură scrie negru pe alb că n-ai voie decât un singur bărbat? Într-adevăr, a întâlnit odată Iisus lângă o fântână o femeie care avusese 5 bărbați de-a lungul vieții și pe care a dojenit-o. Pe nedrept dacă ar fi să mă întrebați pe mine. Confesiunea ei ilustrează probabil ideea autorului, care nu era de acord cu statutul femeii din acele timpuri, în care acestea erau considerate niște ființe inferioare, fără prea multe drepturi și uneori erau respinse de către autoritatea eclesiastică, fiind considerate vulgare și imorale. Târgoveața din Bath se revoltă împotriva cutumelor. Greutatea vorbelor sale vine nu doar din bogata ei experiență, ci și dintr-o cunoaștere savantă a cărților sfinte. Argumentele sale sunt desprinse din viața trăită, dar coboară și din pildele lui Solomon sau ale apostolului Pavel. Pelerinii gustă din plin cuvântarea femeii presărată cu figuri de stil precum nu pune fuiorul lângă foc și se înfioară în fața curajului ei de a spune lucrurilor pe nume. Organele reproductive au dublă menire, să ne mulțim, dar și să ne bucurăm de viață. Am fost bici pentru soții mei, dăduia Cep la povestire, și mulți pelerini se cutremurară și cerură explicații. Jupânea sa le oferi pendelete. 3 au fost bătrâni și bogați, dar cam aveau de furcă să se achite de obligații, iar 2 erau cam mojici. Contabilitatea familiei se afla sub atenta ei supraveghere, iar dacă soțul ridica obiecții, se stropșea la el de-i mergeau fulgii. Cicăleala era o armă redutabilă care îngenunchea și cel mai îndărătnic partener. Când descoperea vreo ibofnică, mânuia iscusit arma geloziei ca să-l fiarbă pe marțafoi până îl băga în mormânt. Dintre soți avea meșteșug bun la giugiuleală, dar îl folosea cam rar. Mai des obișnuia să o altoiască pe spinare cu ciomagul. La o adică, nici ea nu era ușă de biserică. Încă de când trăia al 4-lea bărbat, începuse să-i facă farmece unui tânăr slujitor al Domnului. Nici nu se terminase bine jelania și ea îi contempla mâinile albe și îndemânatice. Când tinerelul își intră de plin în drepturi, a avut parte de un șoc teribil, când femeia îi rupse niște pagini dintr-o carte, din care nu-și mai scotea ochii cu zilele. Cum gândurile tânărului soț erau doar la poveștile din antichitatea greco-romană, femeia se prefăcu interesată de o znoavă bună și soțul găsi numai decât acolo multe ghidușii fără perdea. La un moment dat, călugărul se foi în robă și îi atrase atenția că lungise prea mult introducerea. Se săturase să tot audă cum îi băgase în mormânt pe 5 soți. Dar noi, cititorii, suntem vrăjiți de firea personajului ei. E o femeie neprefăcută, cu o bogată experiență maritală, volubilă, optimistă și descuiată la minte. În același timp de un curaj nebănuit pentru că se ridică împotriva dogmelor, printr-o critică asumată a învățăturii scripturii și rostește frumoase alegorii ca să aprindă imaginația bărbaților. În vremuri imemoriale, pe când trăia regele Artur, un june cavaler se afla la curtea acestuia. Dintr-o tragică întâmplare, pe când se plimba singur prin pădure, în cale îi ieși cea mai frumoasă fată din sat și urmarea e lezne de închipuit. Curtea a început să fiarbă auzind neobrăzata faptă și îl condamnară la moarte. Deși viața i-a târnat de un fir de ață, regina îl salvă pe moment, dar nu degeaba. Îi ceru să găsească răspunsul la o întrebare. Ce-și dorește mai cu foc femeia? Cavalerul cumpăni în sinea lui că puține întrebări mai dificile ca aceasta existau pe lume.
Păi nări apoi mult timp fără să găsească răspunsul. Deodată văzu 24 de nimfe cum joacă la liziera unei păduri. Ajunse în locul cu pricina, unde nu găsi decât o babă plină de negi. Tânărul se feri la început, dar baba știa cam multe lucruri și l-a demenit într-un tainic legământ. Avea să-i spună prețiosul răspuns, iar el, cavalerul, avea să-i îndeplinească o dorință. Zis și făcut. La curtea regelui, în fața alaiului de doamne și domnițe, regina mai întrebă odată ce își doresc cel mai mult femeile. Să aibă autoritate asupra soților, răspunse cavalerul, și toate doamnele încuviințară din cap. Dar, pe neașteptate, babornița își ții capul din mulțime și ceru să devină soția cavalerului, căruia îi pică fața. Cere orice altă plată, rogute, îngână el. Până la urmă, ajunse în odaia cotoranței, desigur, fără prea mare tragere de inimă. Cavalerul nu știa de care colț de pătură să mai tragă, iar babornița se hlizea în marginea patului. Misterioasa scripțuraică îi servi pe neașteptate o problemă de logică. Ce ai prefera, iubitule? O femeie urâtă ca mine, la care nu se uită nimeni și care îți va fi credincioasă pe veci, sau una frumoasă, la care râvnesc toți și pe care te lupți mereu să o scoți din ghearele celorlalți bărbați? Ia spune. Alege tu pentru mine, spuse bărbatul oftând, fără să-și dea seama că trecuse acel hotar invizibil, dincolo de care căzu definitiv sub autoritatea nevestei. Exact lucrul pe care și-l doresc cel mai mult femeile. Dar nu-i plângeți de milă nici bărbatului, căci cotoranța se metamorfoză pe dată într-o frumoasă tânără cu trup de nimfă și cu virtute neîntinată.